Mate! I had the best class. Chiar foarte, foarte bună. Amazing! Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt cum e ultima mea zi de școală și ce o să fac în ea. Deci, tata, eu am văzut un păianjen în casă, am luat sabia și tot l-am deranjat. Și atunci el s-a luat de mine. Și făcea după Melissa. Da. Nu știu unde e Melissa. Trebuia să fie acasă. A plecat cu Coca. Ha? Unde? Nu știu. Familie dragă, nu știm unde este Melissa. Eu am avut absorbirea înainte cu o zi de Scarlett, pentru că eu sunt la liceu, acum am terminat a noua. Și eu să știți că n-am filmat de acolo, pentru că nu m-am gândit. A fost o chestie așa de hai doar să terminăm tot cu asta. Și a fost foarte, foarte bine. Acum sunt în vacanță de vară și am acest vibe de vară și foarte fain. Astăzi este ziua de sărbare la Scarlett. Și încheie școala. Ce clasă încheie? A cincea. A 5-a! Wow! Vă mai aduceți aminte cum era în clasa a 5-a? Cei de clasa a 6-a? Primul an încheia la școala americană. Da. Care au fost foarte, foarte greu și cu foarte multe provocări, dar cu foarte, foarte multe progrese. Sunt foarte mândri de tine. Și aseară vorbeam cu cineva de Scarlett, cum a schimbat școala, cum a fost. A înflorit Scarlett. Nu știu dacă voi vedeți, dar a înflorit. Ia uite eu. Deci cum erai la începutul anului și cum ești acum? La începutul anului eram atât. Acum sunt a mie. Deci, la începutul anului înțelegeam de vorbit, mediu așa, dar înțelegeam chiar foarte bine, pentru că eu mă uit numai la videouri în engleză, pentru că cum auzi, așa și mai vorbești, înveți. Vreau să vă arăt și vouă băutura mea cu iarbă de grâu. În fiecare dimineață eu beau o jumătate de lămâie stoarsă, o linguriță de iarbă de grâu și un pic de scorțișoară, din asta e foarte e foarte sănătoasă, mă simt mult mai bine. Adică decât să beau o cafea pe stomacul gol, mai bine știu că în momentul ăla de dimineață în care se asimilează absolut tot, iau ceva sănătos, știi? Știți cum mi se pare mie băutura asta? E ca în desene animate când vine prăjitoarea aia cu buba aici și faci o licoare așa și te pune să o bei. Ideea următoare, și mie îmi place băutura asta când combini tu cu lămâia aia și cu ghimbir. Partea aia îmi place, când e numai așa, iar bea de grâu cu apă, e parcă beau pământ, nu știu. Motoreta asta este a mea. Da, știm, tati. Cum merge? Ai mai progresat? Știi să te dai bine? Da, mă dau bine. Da, ți-a mai ridicat puterea la ea. Acum este mai puternică pentru că a mai învățat Anza și o stăpânește mai bine. I-am și slăbit aici puțin amortizorul ăsta ca să fie așa mai de vârsta lui. Da, e faină. Haide să mergem, tati. Este atât de gri totul afară, zici că nici nu este vară. Mi-ar plăcea să facem o chestie de asta, să plecăm undeva unde este mai cald, dar deocamdată suntem pe aici. Sperăm să vină vara în România. Știați că norii au un nume fiecare. Noi învățăm nori pentru că e important să știi ce nori sunt, ce provoacă. Cumulus poate să dea ploi sau tunete și stratotus mai mult tunete. Cumulus e fluffy ca vata pe băț, stratotus e ca un strat și nu vezi cerul. Să vă zic sincer, e atât de mare diferență între școala americană și clasa aia la români și așa o oră când înveți engleză. Să vă zic sincer că de la români n-am avut niciun chef să învăț și nici n-am învățat aproape nimic. Cu alte cuvinte, ce înveți, uiți repede, adică faci o oră, ce să înveți de acolo dintr-o oră, înveți un cuvânt, yes. Și acolo vorbești și română. Dar la americani doar are engleză, te învață și să vorbești mai corect. Repeți engleza asta foarte mult pentru că și vorbește engleză. Și la engleză mai țin minte că învățam doar nose, mouth, adică gură, nas și așa. Le-am învățat, dar sunt chestii basic care le înveți. Și ce să zici? I have a nose, who cares? Adică la școala americană înveți lucruri mult mai complexe. Ia ce drăguțe sunt! Sunt din astea mai de câmp.
Oh, ce alegere faină. Extraordinare florile, Scarlett. Voi ce ziceți de florile astea? Vă place să cumpărați trandafiri de astea de sezon sau ce fel de flori vă place vouă să cumpărați? Mie îmi plac astea care seamănă cât mai mult cu florile de câmp. Sunt superbe și superbe și prețul a fost și foarte bun, 24 de lei. Wow. Uite, ăsta tot. Să-mi trebuie să zici. Aude doamna. Nu, pentru doamna, dacă vede acest video, a fost 240 de lei. Nu, doamna, nu. Prețul nu reprezintă aprecierea noastră față de dumneavoastră. Nu, dar zic ideea să fim smart, nu? Adică nu aruncăm banii pe niște flori așa cu dădeam 3 fire de... Astea eu le iubesc cel mai tare. Nu mi-le lași mie. Iubi, da, gata, când te faci învățătoare? Anul acesta a fost prima dată greu, după aia din ce în ce mai ușoară. Prima dată am plâns pentru că și eram foarte tristă, pentru că toți colegii mei știau engleză foarte bine și ei făceau corect totul. Și eu eram aia care nu știam aproape nimica. Dar de ce? Eu până în clasa 4-a am făcut școala română. După aia, adică acum, am făcut clasa 5-a la american. De-aia mi-a fost atât de greu. Greu la mine înseamnă nu știu să scriu și să citesc. Astea sunt cele mai grele lucruri. În limba engleză. În limba engleză, să scrii și să citești. Dar în rest, să vorbești și de înțeles, e super ușor la mine. Easy peasy, lemon squeezy. La început a fost un pic greu cu limba și am văzut-o plângând de câteva ori, dar nu a durat așa de mult. În ultima jumătate de an, cred, n-am mai văzut-o plângând. A sărit de la acea stare emotivă, că nu mă descurc, îmi zic, da, te descurci, e foarte bine. Și a dat și ea seama și atunci, chiar dacă nota nu era așa cum ar fi avut-o dacă mergea la școala românească, nu se supăra, se încuraja singură. Deci pentru mine, primul an de când m-am mutat la școală, de la școala românească la școala americană, sincer chiar n-a fost greu. N-a fost greu aproape deloc, nu știu, eram foarte aeriană, nu mă gândeam foarte mult la învățat. Eram muncitoare, da, chiar încercam să învăț, dar nu am prea băsat de asta. Mie mi-era mai mult să-mi fac prieteni și mi-am făcut prieteni foarte ușor. Nu m-am simțit așa de parcă am fost copilul nou. M-a fost chiar foarte tare, m-a avut o experiență foarte tare și văd că și Scarlett a avut și are, deci mă bucur foarte mult pentru ea. The best class. I say that with all my heart. I love you guys. I also have 3 things to say to my wonderful students. Number 1, remember the morning prayer we had every day. All those things that we asked from God, those things will make a smooth path for you in life. Remember them. Number 2, when you are down, look up, because help will always come. And number 3, you better come visit me in the class. Otherwise, I'll give you strikes. Okay? Thank you guys for giving me such an amazing year. You are such a good company, and I enjoyed every single day. No kidding. Okay, so thank you so much. E o doamnă foarte bună. N-am avut așa o doamnă până acum. Chiar foarte, foarte bună și frumoasă. Ea mă încurajează foarte mult să învăț și așa. Ea se comportă foarte frumos cu mine. Cum a fost, Ca? Îmi trebuie un an să spun cum a fost Scarlett. A fost extraordinară, cu zâmbetul ei mare și fiecare dimineață mă îmbrățișa, îmi zicea I love you, you are the best teacher. Și la fel și în clasă, foarte atentă, entuziasmată. De multe ori am lipsit. Deci am mers în Grecia, în Israel, Dubai și ele au fost părțile grele de recuperat. În pauze eu dădeam teste pentru că am lipsit. Cu toate că a lipsit, când venea și făcea toate temele, întreba, trebuie să mai fac ceva, a reușit să recupereze incredibil. Prietenă cu toată lumea. Ea era zâmbitoare și cu toată lumea se juca. Nu au existat grupulețe, asta a fost extraordinar. Așa, într-un cuvânt, amazing. Vreau să vă zic despre colegii mei. Au fost foarte buni. La școala românească, de multe ori aveam niște grupuri, știi? Ăia mai fancy, așa mai băgați un pic, ăia mai
gangster, așa, ceilalți mai nerds și așa. Și asta e ce nu-mi plăcea. Eu nu eram de la niciuna, eu doar ziceam, nu vreau să fiu în nicio grupă, vreau să fiu un coleg simplu și normal. Și asta e ce nu-mi plăcea. Dar la școala asta, imediat ce făceam așa o grupă, doamna venea și a zis nu, Dumnezeu nu vrea asta. Și așa că n-am avut un grup. Toți colegii eram așa, un grup foarte mare. Scarlett Mateș. Gata! Felicitări! Felicitări tuturor! Suntem foarte mândri de tine, de creșterea ta și de cum te-ai dezvoltat, munca ta depusă foarte. Am evoluat foarte mult la înțeles și la vorbit. La citit, semi, adică nu știam nimic atunci, dar acum știu, adică știu să citesc și înțeleg, dar unele cuvinte mi-e greu să le pronunț și să le citesc, e foarte greu în engleză. În română, adică e A, B, C, D și în engleză A, B, C, D. I e I, E e I și A e A. Ce? Deci asta a fost cam cele mai grele lucruri să le învăț. Cu limba engleză țin minte că și mie că mi-a fost greu la început, pentru că normal nu eram familiară cu limba, adică știam, înțelegeam engleză, pentru că eu la filme și desene și chestii numai în engleză mă uitam, dar nu eram obișnuită să vorbesc, să scriu, să nu mai zic, nu știam să scriu deloc. Deci asta pentru mine a fost puțin greu la început, doar că am avut prieteni care să mă ajute și m-au învățat ei îmi traduceau, ei mă ajutau cum să vorbesc corect în engleză. Asta m-a ajutat foarte tare, am avut și o doamnă foarte tare, foarte drăguță, care m-a ajutat și ea și era româncă, așa că putea să-mi explice dacă nu înțelegem ceva în engleză. Nu pot să zic că a fost greu pentru mine, pentru că am avut o experiență foarte bună și liniștită, deci mă bucur foarte tare pentru asta. Mulțumesc că te-ai dat până la final. Ne vedem la vlog.